În minutele care urmează, Ion Dumitrașcu va vorbi tot despre roade. Despre roadele culese în urma unor decizii luate de Consiliul Oamenilor Muncii. Care credeți că este imaginea care i-ar conveni cel mai bine femeii contemporane pentru a fi reprezentată într-o operă de artă? In a dream, waits at the window, wearing the face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? All the lonely people. Where do they all come from? Dacă am concepe o hartă a spațiului vizibil în perioada regimului comunist, am obține o imagine mai consistentă decât cea expusă în manualul de istorie. Dincolo de peisajul urban, gri cenușiu, de pădurea metalică a macaralelor, se întindea o lume vie, organică, însă profund scindată între spațiul public și cel privat. Imediat după expoziția artelor decorative de la Dales, Ovidiu Bubă prezintă produsul preocupărilor sale din ultima perioadă petrecută la fabrica de sticle de la Mediaș. Acolo, într-un mediu tipic industrial, el a creat aceste forme, prin care ambiția, deloc minoră, încercată și de artiști puternic consacrați, urmărește să provoace o stare de bună dispoziție privitorului, așa cum ne-a declarat el. Grigore este foarte cunoscut, poate cel mai cunoscut pictor român. Criticul acesta spunea că nici nu-i nevoie să te duci în România, ca să cunoști România și să-i cunoști pe români, ajunge să vezi tablourile lui Grigorescu. Imagine there's no heaven. Ideea era surprinderea spiritualității românești, a unui specific național, prin intermediul pictorul acestei național opere. prin excelență Grigorescu,